Cumnirilor, ei cum se pun pe mesă la nunț, stolnic de Crăciun de anul nou, așa facem Pasca de Paști, cozonace. Când moare cineva să dă la preot prescuri, colaci, colacei la oameni, pupții la copții. Asta e o presă de făcut pire de cartofi, soale la sarmale, barbânță la lapte, la brânză, asta e cofă la lapte, puținei de făcut unt, o cană, 3